Bună prieteni, sunt așa să vă fac un nou videoclip. Se numește Găsește ieșirea. Fiind ieșit, găsește ieșirea. Dați like, subscribe, abonați-vă și să începem. Am puțin stricat audioul, că l-am cam spart acolo unde se aude. L-am cam crăpat, ce facem? Așa, se încarcă mapa și deci... Da. Așa, și deci am început. Am băgat un nou fel în care eu arăt așa. Tare. Se numește Classic Mod. Și arată super tare. Stați puțin să mă obișnuiesc. Deci, pur și simplu, o iei, apeși pe ea mai întâi, o iei și apeși și arăși pe ea. Apeși, o iei, apeși. Apeși, o iei, apeși. Ok, apăs pe toate. Nu, stai, le vreau pe toate aici. Da, nu mă descurc. Ba da, mă descurc. Tot aici. Hop, top. Hop. Hop. Serios. E cam dificil. Dar... Asta o pun aici. Asta o pun... A, Doamne. Serios, se tot lasă jumătate acolo și jumătate acolo. Serios. Lăsați-mă cu jumătățile voastre. Vreau să rămâneți toate în același loc. N-am mai jucat Minecraft pe calculator, dar asta seamănă cu Minecraft pe calculator. Dacă și Minecraft pe calculator e atât de greu, nu mai vreau să am Minecraft pe calculator. Și ăsta îl pun aici. Și o să am probleme cu asta. Da. Asta îl pun aici. Da, pot să-l iau și să-l pun. Of, Doamne, dau pe pauză. Știți ce? O să las așa. Să-mi zică și mie careva cum se face. Deci, mine carturi, am deja unul. Stai, mai trebuie să mă obișnuiesc cu ceva? Nu. Așa, să mă aștept la ceva. Tot trebuie să mă aștept la orice. Așa, la noua versiune de la noua versiune de Minecraft Pocket Edition, poți să te aștepți la orice. Deci mergem pe aici. Cred că pe aici. Prima oară pe aici. Sabii de diamond. Hei, ai diamond real. Bine, zic ce se întâmplă. Bine ai venit la lobby. Găsește ieșirea. Mapa găsește ieșirea. Level 1, haide. Deci trebuie să găsim ieșirea. Ia locul, te rog, ia locul aici. Câte unul? Mersi. What? Asta face odată. Ia, deci. Îl iau așa și îl pun așa. Trebuie să mă obișnuiesc. Că e noua versiune și sper să schimbe aia chestia asta. Așa și așa. Scuze că videoclipul se mișcă mai greu. Versiune. Da. Nu mersi. Da. Este greu să pun. Nu pot. Splash, porțion de viață. Și ce? O să pun unul aici. Să las doar două. Un măr. Mai multe mere, din păcate. O să las așa.
Uite, că... Nu m-am prins. Nu poate să ne iau. Iau și puiul. Oh, Doamne. Lasă așa. Dat bine și mai... Eu dat asta aici și eu pun aici splash puțin. Așa, iar acum asta pun aici așa. Asta o pun aici așa. Asta o pun aici așa. Asta o pun aici așa. Ia, merge chestia asta ca muzică, că nu. Așa, în sfârșit. Deci, ca să începi, găsește levelul ca să ieșești din da. Vei găsi monștri, luptă-te cu monștri. În mesaj scrie spawn point, să faci așa. Adică dacă zice spawn point, să fac spawn point. Așa, și ce-i pe aici? Cu ce începem? O, ce ciudată arată. Bine, să începem. Ce-ai început de început? Aaa! Oricum spun spawn point-ul. Eram sigur că a activat spawn chetul. Spawn point. Așa, spawn point setat. Da. Așa mi-am pus spawn point. Cât mai sunt? Te rog să fii. Lagul. Au de la. Au minion de spawn. Nu se găsește și ea. Serios. Biserică. Dau puțin peaceful, că sunt prea multe. Mult prea multe. Da, m-a omorât, nu? Să dau pe difficulty easy. Peaceful. Mi-a luat raznac setting-ul. Nu pot să apăs. What? Prea mulți spawnați. Difficulty-ul. Serios? Lasă-mă să apăs. Of, Doamne, pauză. Am apăsat.
Așa, difficulty pe peaceful. Măcar să ajung înapoi acolo. Adică uitați-vă și voi, sunt peste tot numai spawn de spawnat zombie. Sunt prea mulți. Încă pe creativ. Game modes. Acum serios, au exagerat. Trebuie să îmi găsesc itemele. Îmi pare rău dacă v-ați gândit că ar fi trebuit să joc, să nu folosesc peaceful, dar serios acum. Sunt 500 contra 1. 500 contra 1, deci serios. Așa, deci. Scuze că ia mult, dar asta se întâmplă când există mape aiurea. Așa, am terminat de aranjat aici și să începem. Încă nu da dificultiul, măcar să intru undeva să mai postez de nebunia aia de zombie. Apocalipsa zombie, ce n-ai aici? Iar m-am adăpostit într-o biserică, cam are sens. Stai bă, că nu poți da... Nu poți seta peaceful de acolo. Așa, și deci difficulty easy. Pregătiți-vă. Vin zombie. Sunt și aici? Oh, nu zic. Nu zic că acolo e ieșirea. Nu, e și pe aici. De ce am deschis eu ușa pe poștă? Ieșirea, da! Știam eu că e în biserică. Level 2 spawn point. Yes, știam eu. Nu zi. Ăștia vin după mine! Fugi, Alex! E apocalipsa zombie, iar ăștia vin după tine! Asta ce face? Oh, perfect. Scuze, am nevoie de aia. Ce de dificil e. Stați puțin, am o idee mult mai bună. Așa, am luat puțin din setări și ar fi momentul perfect să se încarce. Bine, să ne încarcem, că am zis și mai târziu. Deci am luat puțin din setări și... Da. Și asta. Ia. Lagul. O clipă. Să-mi revin. Așa, și deci am reușit să rezolv. Și am luat să dau asta. Ca să găsesc aici. Și zombie vin. Ușa secretă, era clar. Nu veniți după mine. Ia, manetă. Nu. Nu pasă. Uh-oh. Asta a pus peste tot. What? Dar de ce nu se spawnează? Nu contează. Acolo. Întotdeauna unde te aștept mai puțin. Am la vin zombie.
Oh, nu, oh, nu, oh, nu, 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 ieșire. Oh, bună, pa, pa. Acolo. Yes. Continuă, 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 continuă. Așa să continuăm. Level 3. Să ne vorbim mult. Pentru că nu se știe când te pot urmări niște zombie. Level 3. Sau maze. Cum adică maze? Gătărof. Să merg până sus și să sar până acolo. Ușor. De sus. Aventură. Diamond Sword. Golden Apple. Sună bun. Oricum să continuăm să urcăm și aici ce găsim. Gold block start, redstone block finish. A, deci va trebui să mergi pe acolo până acolo. E nebun. Deci drept înainte, după aceea la stânga. Ok, asta pot să fac. Coborâre. Începem. Dacă sunt și monștri nebunesc. Ei, nu-i prea greu. Ba da, este. E foarte greu. Foarte, foarte greu, nu mă refer la... Da, deci asta a fost tot, prietenii. Ne vedem data viitoare. Partea a doua o să fie mai tare, pentru că suntem într-un labirint. Stați să mă duc înapoi aici. Așa, stați. Să țin minte. What? M-am rătăcit și tot pur și simplu am vrut să mă duc înapoi. A, nu, pur și simplu acolo este intrarea. Deci, asta a fost, prieteni, dați like, subscribe, abonați-vă și... Am și telefon descărcat. Pa, pa!